Bună seara! Bine ați venit, dragilor, la Zoomcastul esențial pentru suflet cu MC Iulia. De ce este Zoomcast? Pentru că se înregistrează cu ajutorul Zoom-ului. Da? Și atunci, da, acesta este motivul. Și vă invit într-un spațiu în care explorăm împreună povești autentice și descoperim cum anume natura ne poate susține sănătatea și echilibrul mental și fizic. Invitații mei sunt persoane din anturajul meu, mai apropiat sau mai depărtat, cu care împărțim cam aceleași valori. Cam aceleași valori, însemnând facem tot posibilul, dar fără să facem excese, nu-i așa, să cădem în partea cealaltă. Facem tot posibilul ca să trăim cât mai sănătos posibil, ne ajutăm cu suplimente nutritive, ne ajutăm cu uleiuri esențiale și atunci, cu această ocazie, invitata mea din această seară este, este Adriana Mihalache, pe care am cunoscut-o cu niște ani în urmă, online. Online, trăiască tehnologia, cam asta este leitmotivul vieții mele de niște ani încoace, pentru că datorită tehnologiei, uite, am ocazia să cunosc persoane deosebite. Îți spun bine ai venit, Adriana, în Zoomcastul meu și sper din tot sufletul meu să te simți bine și te invit să spui câteva cuvinte despre tine, atât cât dorești tu. Mulțumesc de invitație. Ideea asta este unică și autentică, Zoomcast. Așa, îmi place la nebunie. Îmi place la nebunie. Și iar noi ne-am cunoscut într-adevăr online, așa, și ne-au legat uleiurile esențiale mai mult, dacă stai să te gândești bine. Adică a trăi cu adevărat și a fi, nu? Deci, online și uleiurile esențiale sunt prin aer. Nu? Exact, ce bine zici, prin Da. aer. Deci uleiurile esențiale Exact. vin prin aer. Da? Bine, și nu numai, dar trăiesc și eu la fel ca și tine sănătos. Uh, Iau suplimente cât mai 100% naturale. Așa. Încerc să mănânc ce se poate, cât mai natural, posibil. Da. Așa. Și ne trăim viața cumva cum putem. Corect. Despre mine, ce să spun? M-am născut la Galați, acum ceva timp în urmă, în 1972, și în toamna lui 1972. După aceea am prins cu tremurul din 1979, ca și alții. Așa, am făcut școala la Galați, am crescut, m-am căsătorit, am doi copii, o fată și un băiat. Fata mea are 29 de ani, băiatul meu are 20. După aceea, datorită condițiilor, nu neapărat ok în România, am emigrat, am fost aproape toată viața un emigrant, pentru că aveam 28 de ani când am plecat din România ca și emigrant. Așa, și am ajuns în Italia, unde am fost emigrant 15 ani, după care am plecat, pentru că acolo am pierdut o afacere și m-am întors acasă ca să deschid altă afacere, că am zis că nu este la noi în țară și că o să fie mai ușor, vorbești limba ta, sunt ai tăi, familia, dar nu mi-am găsit locul cumva și am plecat și de acolo, am pierdut și cealaltă afacere, am avut un restaurant în orașul meu și am plecat și de acolo și am ajuns în altă țară, în Anglia, sunt la Londra, unde locuiesc în prezent, da? Iar ca să-ți spun așa, dintre toate țările pe unde am locuit, așa,
În Anglia am reușit să descoper potențialul și să avansez foarte repede în sfera de lucru. Lucru pe care, fără o anumită diplomă în domeniu, am făcut-o după aia, am făcut facultate și aici. E sistemul diferit, așa, și am reușit să am o poziție cât de cât de răspundere. Nu a fost ușor, dar acum e bine. Deci e bine. Dar așa ca idee, deci într-un an și 8 luni am reușit să ajung într-o poziție de conducere foarte bună, ceea ce în România nu cred că aș fi. Adică am încercat cumva și Ok. da, cam asta e povestea mea, mai Atunci, pe și scurt. atunci vine în gând întrebarea de unde și până unde uleiurile esențiale? Cum ai ajuns la ele? Am ajuns printr-o cremă, de fapt. Mhm. Pentru că crema aceea cu C60, așa, deci întâi am aflat de crema cu C60 și abia după aceea am aflat de uleiurile esențiale. Și nu știu dacă observi, eu am un herpes în seara asta. Ok. De obicei, deci am uitat să dau cu ulei, de obicei dau cu ulei. Am uleiul Help, care mă ajută, așa. Dar pentru că am uitat să mă dau dimineață, adică marțea trecută, așa, mi-a rămas așa. Sunt mulțumită pentru că de obicei este mai mare. Mhm. Adică e ca și cum aș avea mustață. Pe când așa e un punct acolo care se vede cumva. Și după aceea ce să mai zic? Le folosesc și difuzor, le și beau. Adică am uh, Coldet, adică colon detox, Ok. așa, pe care îl folosesc, beau în fiecare dimineață câte 3 picături. Așa, am C60, care tot așa mănânc și am observat că părul nu se mai albește așa cum, cum, cum se albea, așa, adică m-a ajutat foarte mult și ce am mai observat, eu am avut un fel de, nu pot să un cist, să zic așa, eu știu, nu știu ce aș putea să spun că este, iar C60, adică urma să mă duc undeva la operații. Iar, Ok. iar C60, da, luându-l, deci acel cist s-a spart singur, da? Și nu mai am nimic acum. Deci toată răutatea și tot ce a fost s-a eliminat. Excepțional. Felicitări. Și Mulțumesc. atunci, pentru că, na, și alimentație, și uleiuri, și, nu așa, C60, proteinurile astea, proteinele astea, da? Da. Cum combini tu alimentația cu aceste produse? Deci, eu am un ritual dimineața. Deci dimineața iau C60 pe stomacul gol, Mercaba, D3 sau D2 sau vitamina D cu toate Mm. alea, așa. Mhm. După care îmi beau liniștită cafeaua, așa, și depinde, eu știu ce mic dejun am dimineață. Uh, Omletă, eu știu, sandwich, Deci am nimic special, nu? nimic special, da. Am învățat să fac aici ovăzul nostru, așa. Mhm. Ei îl fac fiert, da. Și sunt două variante, fiert cu lapte și poți să-l folosești și cu apă ca să știi când ți post. Ok. Nu adaugi zahăr, nu adaugi nimic. Deci el prin fierbere devine cleios și lipicios și tu când îl mănânci te ajută, deci acea cleială, cum ar veni, se duce pe colonul tău și creează o protecție. Ok. Da, asta am învățat-o, nu am știut, am învățat-o și eu de la altcineva, adică Toate le știi? învățăm. Exact. Și am rămas așa, profund impresionată. După aceea, ce să zic, mai câteodată mănânc cu ochiuri. De exemplu, acum am șuncă de acasă și mănânc șuncă cu ceapă când nu mă duc la birou. Mhm. Așa. Iar preferatul meu,
Este sandwich-ul cu Beagles, se cheamă. Beagles-ul este ca un fel de gogoașă, cum am zice noi, cu gaură în mijloc, dar nu este o gogoașă, este pâine, așa, Mhm. pe care pun omletă, avocado și somon. Băi, și mănânci de rup. Deci, ăla este, cum îi zice, micul dejun cel mai bun dimineața, așa al meu preferat. Mhm. Da. Urma să te întreb și deja tu intri în subiect, urma să te întreb cum reușești să combini alimentația sănătoasă cu viața agitată, nu-i așa, pe care o trăiești. Da, deci asta mă ajută, știi, faptul că mănânc sănătos, mă reușește să mă țină, cum să spun, îmi dă energia necesară. Adică am nutrientele necesare, tot ceea ce am eu nevoie ca să mă țină. Plus faptul că, mă rog, condiția mea fizică e destul de bună Mhm. și eu mănânc foarte mult. Chiar dacă sunt așa slăbuță, datorită faptului că consum energie. Deci da, sunt energie, da, da, da. Și am o energie din asta pe care o împărtășesc cu toată lumea, ca și cum. Și, da, și mă ajută mult, mâncarea mă ajută foarte mult, foarte mult. Și aceste uleiuri, deci cel puțin, de exemplu, dacă ar fi să iau C60 după rețeta care îi trebuie de 3 ori pe zi, nu dorm, deci am încercat, 3 zile n-am dormit, deci 72 de ore n-am dormit. Știi, și tot eram așa, ca să pot Mhm. adică Mhm. să-mi fac treaba. Și am zis, nu, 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 stai că trebuie să mai și dorm, că la un moment dat, știi, organismul își cere tributul, că tu trebuie să dormi un pic să te odihnești. Sigur că avem experiențe, că avem experiențele noastre cu persoanele din jurul nostru. Um, Care este experiența ta în legătură cu încrederea persoanelor, încrederea oamenilor în general în produsele naturale, în suplimente nutritive, în uleiuri esențiale? Sunt persoane mai multe, cum să zic, ponderea persoanelor care consumă aceste produse este mai mare sau mai mică decât, să zicem, produsele sintetice alopate. Sincer, de exemplu, eu îți vorbesc de cercul meu de cunoștințe cumva. Da, bineînțeles. Da, oamenii nu prea au încredere în uleurile esențiale. Nu prea au încredere în suplimente. Deci, pentru că, și îți spun și de ce, pentru că noi am fost învățați, hai la farmacie, repede, hai la doctor. Deci oamenii nu s-au gândit, adică repede, repede să-mi treacă durerea. Deci noi acum nu mai suportăm durerea. Și datorită faptului că noi nu mai suportăm durerea, din cauza asta trebuie să găsim un remediu repede, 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 ca să putem să nu ne mai doară. În schimb, dacă am aștepta puțin, deci dacă am avea răbdare, știi, uh, tot ceea ce luăm natural, așa, ne-ar ajuta. Pentru că am văzut o chestie care mi-a plăcut foarte mult și care spune, dacă nu este natural, nu-l mânca. Dacă nu este natural, nu-l lua. Dacă nu este Mhm. natural, nu-l folosi. Știi? Mhm. Și mi-a plăcut foarte mult chestia asta. Dacă nu este natural, nu-l cumpăra. Și așa mai departe, știi? Și mi-a plăcut foarte mult chestia asta și stăteam și mă gândeam. Deci, produsele pe care le folosesc eu sunt 100% naturale. Uh, Mhm. dar, de exemplu, datorită faptului că nu pot să-mi cultiv salata, roșia, ceapa și așa mai departe, astea trebuie să le cumpăr. Iar aici putem să spunem, pentru că chiar dacă noi cunoaștem proveniența lor și tot și, adică toate lanțurile astea de supermarketuri, așa, nu sunt ca cele din grădina ta, nu sunt ca cele pe care tu le cultivi, pe care tu le Așa faci. este. Da. Și oricât de mulți nutrienți ar avea și oricât de mulți, nu sunt ca cele pe care le iei tu de acolo, cu mânuța ta, din bucățica ta de pământ de acolo. Sigur că eu, ascultându-te, mi-e bine întrebări așa, că e firesc să fie.
Și sigur. atunci, întrebarea mea ar fi, um, care este cel mai simplu mod în care cineva poate introduce aromaterapie în viața sa? Cel mai simplu mod este... Cum ai făcut tu? Că mă închipui că pentru tine a fost simplu? N-a Sau? fost simplu, sincer, pentru că Iată. n-a fost simplu deloc și îți spun de ce. Pentru că așa mă gândeam și eu, ce să facă mie aceste uleiuri esențiale? Tena. Exact Mhm, așa. Deci asta a fost reacția mea. Uh, și Cecilia, una din prietenele noastre, mi-a mhm, zis, deci, uh, pune-l, domnule, în difuzor, pune-l în difuzor și ai să vezi ce face. mhm. Eu la început nu l-am pus în difuzor, eu l-am pus pe mine. Eu toate uleiurile le-am pus pe mine. Da. Deci, uh, și tot timpul spunea, vezi, fii atentă că e posibil să te ardă, să te frigă, să-ți facă ceva. Deci eu n-am avut nicio treabă așa pe chestia asta. Și le-am probat pe mine. Deci eu le-am pus, de exemplu, să vă dau un tips cumva, așa, am folosit uleiul de lămâie, esențial, da, și uleiul e ăla de lemongrass, se cheamă, care e cu eticheta verde, așa, le-am folosit sub braț, ca și deodorant. Și toată lumea spunea, arde, frige. Deci pentru mine a fost super. Super, Mhm. super. Și mă întrebau, dar ce parfum ai? La nu știu care, din la nu știu unde? Dar de unde ai luat parfumul ăsta? Și le-am zis, eu îmi creez parfumul, dar nu era decât, deci nu era decât uleiul esențial de ăla de lămâie, care putem să-l punem și în prăjituri, și ălalt, un verdele de lemongrass. Deci nimic, adică nimic, wow. Așa. Și când am văzut așa, am început să pun în difuzor. Și am pus în difuzor, deci am dat cu amestecuri. Deci nu am mai pus numai unul. Am pus de toate. Și datorită faptului că difuzorul merge în casă, noi nu suntem răciți. Deci avem, eu cel puțin, de când folosesc uleiurile esențiale, cred că de 2 ani și un pic, așa, noi nu suntem răciți, dar nici copilul meu, nici copiii mei, nimeni. Pentru Mhm. că el le ajută. Că difuzorul noi îl punem acolo, lasă-l acolo să meargă. Ok. Frumos. Foarte interesant ce spui, să știi. Deci aveam la un moment dat, că știi că el la un moment dat se oprește. Uh, și tot timpul puneam, eu muncesc foarte mult de acasă. Eu Mhm. 3 zile muncesc de acasă, Mhm. așa, și când se oprește, imediat mă duc și îl dau drumul iarăși. Mhm. Și el merge aproape, nu merge non-stop, dar oricum, de dimineață de la 6 sau când mă trezesc la 5 jumate până seara la 10-11 când dorm, deci difuzorul merge în continuu când sunt acasă. Nu contează ce ulei pui. N-are nicio problemă. Este că, este că folosind, hai că acum subiectul este uleiuri esențiale. Deci nu vorbim neapărat de suplimente nutritive, chiar de Nu. uleiuri esențiale. Și atunci, vreau să zic că în ceea ce mă privește, am avut perioade în care am suferit de depresii. Bineînțeles că um, depresiile provoacă și boli fizice, nu? Așa e, da, da. În ceea ce mă privește pe mine, am depășit stările de depresie, ca atare echilibru psihic bun, chiar foarte bun și automat mi-au dispărut și suferințele fizice. Tu cum ești cu asta? Ai vreo experiență în direcția asta? Da, da. Mhm. Uh, După cum știi, soțul meu a avut mă rog, un accident. Un accident din cauza unei bacterii. Da, și a fost o situație foarte grea. A scăpat ca prin urechile acului. Și, iar eu atunci, îți dai seama, a fost și pentru mine a fost greu, că îți dai seama, îți pierzi partenerul, în fine. Și am intrat și eu în depresie. Am avut și eu 2 depresii. Și tot așa am trecut cu uleiurile esențiale. Probabil la început n-am crezut, dar pur și simplu le miroseam, știi? Miroseam și le puneam în difuzor. Uh, și după aceea am zis cred și cred și cred.
Iar, știi? Și eu sunt bine. Eu n-am nimic. Eu n-am nimic Nu și mai sunt este bine. cale de întoarcere, că vreau să te întreb dacă ai avut vreun moment, niște îndoieli și poate te-ai gândit că, măi, nu vreau să consum astea, mă întorc la... Nu, n-am avut. N-am Nu. avut. Nu. De exemplu, toată lumea mă trimitea, du-te la psiholog, du-te la psihiatru, du-te undeva. Eu ziceam Mm? că eu sunt bine, eu sunt puternică, eu sunt Mhm. tot. Așa. Nu m-am dus. Deci nu Mhm. m-am dus. Așa. Mă rog, m-am vindecat singură cumva. Dar, deci uleiurile esențiale pentru mine, deci eu am avut, știi ce am folosit? Am folosit Confidence, așa. Am folosit Creativity. Am Mhm. folosit la Learner ca să înveți, pentru învățare. Mhm. Așa. Deci pur și simplu le-am pus în difuzor, știi? Și știi ce mai fac, nu? Dau drumul la muzică și dansez, Giulia, cu uleiurile esențiale mergând, de rup pământul. Și nu contează. Deci în ultima vreme mi-e dor de hora aia românească și mi-am pus Sofia Vicoveanca Păi cu da, hor. Așa, pentru că eu sunt și moldoveancă, nu? păi da. Da, și asta m-a ajutat foarte mult în depresie. Mhm. Dar eu, dacă ar fi să recomand, deci am impresia că este și ăla antistres. L-am folosit și pe ăla, foarte bun. Foarte bun. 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 Deci, noi vorbim și, cum spun eu știu că lumea nu o să ne creadă, dar noi dăm din Nu experiența contează ce noastră. crede lumea, Da, fiecare crede exact ce dorește, exact, fiecare trăiește cu convingerile sale. exact, exact. Noi discutăm despre Da, stilul nostru de viață, nu-i așa? așa-i, așa-i. Și sincer nu am crezut niciodată. Deci, și o altă chestie, cea mai tare și cea mai frumoasă pe care pot să o spun, știi că este și uleiul esențial money, bani, Da, bani, știu. money, money, money. Deci, deci a fost super tare, nu am putut să cred. Într-o seară îmi zice o prietenă, hai să ieșim, hai. Zic, ia să pun eu uleiul ăsta money, cine știe, poate, na, așa. Deci vreau să spun că nu m-a lăsat, deci prietena mea nu m-a lăsat să plătesc nimica. Deci nimic. Iată abundența. Exact. Și am rămas, deci pe moment n-am realizat. Când am ajuns acasă, am zis, wow, n-am cheltuit niciun ban. Zic, băi, dar eu m-am dat cu uleiul. Zic, vai, nu pot să cred. M-am dus repede la băiat. Zic, uite, uite, uite. Și el îmi spune, deci băiatul meu, deși uleiurile merg și așa, hai mama, lasă-mă cu toate astea. Hai mama, te rog frumos, da, te rog frumos. Deci, da, hai mama. Da. Îmi zice că sunt mamă ceaușistă. Așa zice? Așa zice că sunt mamă ceaușistă, da. Da. Fiindcă am trăit pe vremea lui Ceaușescu și eu tot timpul îi zic, pe vremea Păi comunismului, pe da, vremea, ei râd de mor. Deci când eu le zic păi așa, da. da. Um, Înainte de a schimba macazul, direcția către produsele naturale, naturiste, care a fost relația ta cu natura și care este relația ta în prezent? Și cum o simți conectată la bunăstarea ta, natura, pe ea natura? Ea natura, da. Deci eu am locuit, deși am locuit la oraș, aveam grădină. Părinții mei, cel puțin tatălui meu îi plăcea foarte mult grădinăritul, aveam Mhm. animale, deși eram la oraș. Mhm. Când tatăl meu a murit, nu am mai avut posibilitatea să muncim atât de mult, pentru că nu lipsea, adică lipseau niște mâini de om matur și de bărbat, ca să zic așa. Da. Și, mă rog, am făcut și noi cât am putut. Iar după aceea, când m-am căsătorit, soacra mea are 88 de ani și acum merge pe câmp, la Uite. prășit, la vie, la porumb, da, deci este o forță a naturii, iar ea m-a păstrat cumva, m-a pus din nou cu picioarele pe pământ, știi, la Mhm. natura aia care
Așa și pentru că eu la început zic, aoleu, eu sunt de la oraș, nu știu să prășesc, nu știu să fac aia, nu știu să fac aia. Deci ea m-a învățat să pun roșii, ea m-a învățat cum să prășesc, eu știu cum să culeg struguri la vie și tot așa. Adică am făcut și din astea. Nu mi-e rușine, Mhm. da. Adică, oriunde mă pui să muncesc, dacă mi-arăți, n-am nicio problemă. Îi dau, așa. Și iar aici, cu natura, stau într-un apartament și nu am nici o bucățică de grădină, nici o bucățică de curte și sufăr. Din punctul ăsta de vedere sufăr, da. Da. Când nu mai am acea legătură cu natura. În schimb, de exemplu, în zilele când ies, deci fotografiez flori, am o grămadă de fotografii cu flori în telefonul meu, fac mici filmări. Deci vreau să spun că au florit narcisele galbene aici. Păi da, Dar ianuarie, narcisele înfloresc în martie sau în aprilie. nu nimica. E Acum nu vremea, e da. iarnă. Asta nu Așa se e. cheamă iarnă, nu? Da, așa e. Și știi ce am zis, nu? Dacă au înflorit, nu? Dacă au înflorit narcisele în ianuarie și noi înflorim și facem Păi da, sigur că abundență. da. Și avem abundență. Mai ales abundență. Da. Uh, hai să te... Am o întrebare destul de provocatoare pentru tine și zice așa: dacă ai putea să-i spui unei versiuni mai tinere a ta un singur lucru despre sănătate, care ar fi acela? Ce bună e asta. Mamă. Îmi place foarte mult întrebarea asta. Da, este, deci o versiune de-a mea mai tânără. Of, Doamne. Un singur lucru despre sănătate, care ar fi acela? Uh, Deci, sincer, eu nu prea am fost foarte bolnavă. Adică nu am, să zici că am fost o persoană bolnăvicioasă sau așa. Dar ca și sănătate, deci cred că cel mai bine și cel mai bine este să mănânci sănătos. Pentru că dacă mănânci sănătos, așa, și dacă ții și dacă ai, eu știu, produse naturale cumva, 100% dacă se poate, dar în fine, așa, eu cred că așa poți să-ți menții Deci asta ți-ai spune ție, da, asta mi-aș spune mie, pentru că um, versiune mai tânără a ta. da, pentru că cum să spun eu, când ești tânăr, știi, mai faci excese. Stai că mai mănânc un cartof prăjit mai mult, stai că mai nu știu ce, știi? Mhm. Și nu știi, și o altă chestie, de fapt mâncarea, faptul că mănânci cumva sănătos, te învață să drămuiești cumva, adică să faci ceva mai, um, cum să spun eu, deci să faci totul cumva nu cum să zic, nu vine cuvântul acum. Mm. Dar oricum, și să ai grijă de tine mult, știi? Pentru că dacă tu mănânci sănătos, tu arăți bine, știi? Tu rămâi, adică pielea să rămâne ca lumea și tot, știi, cum să spun eu, spunem ce mănânci și spun cine ești, știi? Ceva genul, Da, da, da. Da, da, știi? da. Și de asta. Și este nevoie să combinăm uleiurile esențiale sau suplimentele naturale cu alimentația pentru un efect sinergic sau nu neapărat este nevoie? Ba da, eu cred că da. Deci dacă aș fi descoperit aceste uleiuri mai de demult, așa, cred că uh, ar, a, aș, probabil nu aș fi trecut cumva prin anumite chestii, știi? Mhm. Da, pentru că uh, așa cum zic, deci acum la noi ți-am zis, difuzorul merge în casă cu uleiuri și să simte faptul că, cum spun eu, respiri un aer mai diferit, te ajută mult, deci orice picătură, Și nu? starea de spirit. Și starea de, da, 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 da. Și știi care îmi place mult pentru starea de, mie, care îmi place pentru starea de spirit? Um, Mie îmi place, cum îi zice?
Îmi place mult creativity, că pentru mine, deci eu am zis că nu funcționează, dar pentru faptul că eu sunt foarte creativă și mă ajută foarte mult, așa. Uh, Îmi place lavanda. Deci lavanda foai de mine. Iar lavanda te adorme. Deci îți dă starea aia de somnolență și de, știi, vreau să mă relaxez. Pentru că tu zici de lavandă, îți mărturisesc că am un rolon, da, cu lavandă și îl țin sub perină. Wow. Se mai întâmplă să mă trezesc noaptea și să nu pot să adorm înapoi. Da? Și atunci încep și îmi fac de lucru cu lavanda și sigur că da. Și parcă am impresia, chiar dacă nu folosesc, parcă zic că e simt mirosul. Știu că e acolo, vezi, Da, uh, subconștientul ăla ce face, că știu că e acolo și îmi face mie foarte bine. Da. Și hai să ne întoarcem un pic la, da, ne-am cunoscut online da, și spre marea noastră bucurie ne-am întâlnit, nu-i așa, în Cehia, mai exact. prima dată ne-am întâlnit la München. Asta vreau să zic, chiar dacă ne-am întâlnit la München, n-am schimbat prea multe vorbe, da? Da, n-a fost ca în Cehia, așa e. Da, da, așa e. Da, da, Sigur da, că da. Și da, vreau să cred că așa cum am zis la început că împărțim cam aceleași valori și avem aceleași convingeri, nu e așa că ne cunoaștem online și cât de mult ne apropie și că ne întâlnim fizic, offline. Uh, Cum să zic, se leagă prietenii de o viață. Eu sunt convinsă că și între da, noi e o prietenie de da, viață. da, așa este, așa este. Pentru că, cum să spun eu, de exemplu, noi știm de aproape 5 ani. Da, Așa, deci, iar în 5 ani ne-am văzut de 2 ori, fizic. exact. Exact. Da, că așa s-a putut, așa a fost. Da. Da, dar, cum să spun eu, noi câteodată deci nu avem timpul necesar, pentru că dacă noi am avea timpul necesar, am stat câte 3 ore în fiecare zi de vorbă, fără nicio problemă, adică nu am Atunci avea, nu am avea nicio problemă. Ar fi chiar așa, super. Da, da, chiar da, așa și este. da, Chiar da, așa și este. da, Și nu știu, eu car după mine o mulțime de uleiuri. Tu le iei după tine. Ai ceva, să zicem, ca o trusă de urgență, de trusă de da, sănătate. Ai la tine da, ceva, da? da, da. Unde lucram înainte, că am schimbat birou, unde lucram înainte, le aveam toate puse pe masă. Aveam vreo 5. Deci aveam pe lider cu mine. Așa, da, ăla nu lipsește. Și îl dau tot timpul aici. Deci cu lider mă dau aici pe gât. Pentru că uh, în mintea mea este că mă ajută să vorbesc ca un lider. Uleiul, esențial. Interesant ce spui. Da. Și îmi dă încrederea aia, deci nu știu cum să pot să-ți explic, deci îmi dă încrederea aia că eu chiar vorbesc ca un lider când mă dau cu uleiul respectiv. Îmi dă o încredere mai multă, știi, pentru că toți parcă simțim un pic, știi, parcă n-am zis nu știu ce, parcă, ei, nu știu de ce, când pun uleiul ăla, chiar mă simt un lider, știi? Deci ăla nu-mi lipsea de pe masă, helpul nu-mi lipsea de pe masă, Uh, ce, sunt atât de multe uleiuri pe care le folosesc încât nu știu să zic. Balance, care l-am, Miracle, ce-mi place Miracle, uleu ce-mi place. Și de exemplu la I Am, eu sunt, care Mhm. iarăși este foarte bun. Deci este extraordinar de bun. Pentru că ăla, de exemplu, l-am dat unei colege, avea o puroi la o unghie. Și zic, uite, pune o picătură. Deci unghia era vânătă, așa, în 2 ore a devenit mai rozie, așa. De la amestecul IM.
Numai, da, de la IM, da. Pentru că știi ce am observat? Ăla acționează, deci el este un ulei, da? Da. Dar el acționează în funcție de tine, pentru că de asta îi spune IM, eu sunt. Deci am observat lucrul ăsta și am observat și la mine, știi? Adică el acționează diferit în funcție de, adică așa cred eu, că din ceea ce am văzut eu, nu am prea multe experiențe. Sunt doar eu, colega mea și cu băiatul și atât. Adică nu-i, știi? Da. Și la mine a acționat într-un fel, la colega mea într-altfel, la băiatul meu în altfel. Adică eu de asta consider că el se cheamă Eu Sunt, pentru că el se adaptează cumva la tine, ca și ulei. Nu știu cum face lucrul ăsta, dar face. Adică eu spun din ce am văzut eu. Cred că nu avem nevoie de explicații ca să știm cum face. Important e că vedem că face, Da, nu? da, da, Nu da, ai prea multe experiențe. Uite, ai suficient de multe experiențe și chiar foarte interesante. da, Da? da, da, mi-s dragi. Și De asta. apropo de C60, hai să vorbim un pic de el. Pentru că eu te invit pe tine, tu ești invitata mea și eu îl ador în egală măsură. Efectele sunt aceleași, culoarea părului natural, culoarea naturală a părului revine. Bineînțeles că durează în timp, nu-i așa? Că doar nu am încărunțit de la o zi la alta, a durat Da, în timp. Tot așa se reface. da. Hai, te rog frumos, vorbește tu ce este... Deci nu intrăm în amănunte foarte, foarte aprofundate, dar așa cât de cât ce este acest C60? Deci pentru mine acest De C60 ce se cheamă C60? se cheamă C60 că e carbonul 60. Este o invenție unică, brevetată, a câștigat chiar și premiul Nobel. Pentru mine C60 este o ciocolată. Eu așa, deci atât de mult îmi place ca o ciocolată. Eu aș mânca non-stop, doar că dacă mănânc non-stop, nu dorm. Da. Deci îl consider și ajută foarte mult. De exemplu, eu îl iau de un an de zile. Eu nu pot să zic că l-am luat astăzi și a doua zi nu. Deci abia cred că luna trecută mi-am dat seama că părul meu este, pentru că eu l-am vopsit, știi? Și acum mă tot uit și de obicei într-o lună trebuia să mă vopsesc din nou. Iar acum eu nu m-am vopsit, așa, și zic, opa, deci nu, de asta nu mai am fire albe. Am, dar mai puține decât aveam înainte. Da, sigur. Da. Iar dacă eu am făcut și o poezie despre C60, numai că dacă trebuie să mă chinui tare, tare să mi-o aduc aminte, în schimb mi-a plăcut că îi spun moleculă vie. De ce îi spun moleculă vie? Pentru că acționează știi, acționează cumva împotriva radicalilor liberi pe care noi avem în organism și îi mănâncă, ca să zicem așa, și ajută. Îți dă energie, foarte multă energie. Cel puțin mie, ți-am zis, dacă iau normal, nu dorm. Așa, ce să mai zic despre C60? Uh, Nu știu, e un supliment pe care eu îl ador. Deci la mine nu lipsește din casă. Deci nu lipsește. Așa e. Îl ia toată lumea. Deci toată lumea. De gura mea, da, îl ia. Eu sunt cea care îl ia cu cea mai mare plăcere. În rest toți, hai, ia în gură, bagă în gură, eu după ei. Ca la copiii mici. Foarte bine, foarte bine. Da. Și apoi, sigur că da, avem foarte multe produse despre care am putea vorbi, cred că vreo 2 ore în continuu, Da, cel puțin, nu e așa? da, Dar această bucurie o lăsăm persoanelor care, uite, ne ascultă, da, e așa? da. Și discuția noastră a ajuns la final. Ok, Mă bucur foarte mult că mi-ai acceptat invitația, îți mulțumesc. drag. Mă gândesc că ne vom mai întâlni și cu altă ocazie să discutăm despre produsele noastre, despre noi, despre stilul nostru de viață, pentru că noi n-am epuizat subiectul, da? Oh, nu. Oh, câte mai sunt, da.
Așa e. Putem să vorbim, deci, despre cremele noastre, despre de ten de sub ochi, în fine, o grămadă. Deci Deci avem de toate. îmi promis că ne mai vedem, da? Cum să nu? Ha, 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 ha. De-abia am învățat acum, de-abia am intrat. De-abia am Da. intrat cu tine. Așa că, cum să nu, știi că pofta vine mâncând, cum să zice. Așa că o luăm, știi, cu episodul 1, episodul 2 și după aceea nu o să ne mai putem opri. Exact așa ne propunem, așa ne dorim să facem, da? Da, da, Bun. da. Păi atunci, dragii mei, dragii noștri, acesta a fost episodul de astăzi al Zoomcastului Esențial pentru Suflet cu MC Iulia. Un spațiu în care explorăm împreună povești autentice și descoperim cum anume natura ne poate susține sănătatea și echilibrul emoțional, echilibrul fizic, nu-i așa? Și sperăm că discuția noastră v-a oferit inspirație și poate chiar câteva idei pe care să le aplicați în viața voastră de zi cu zi. Mulțumesc încă o dată invitatei mele pentru împărtășirea experienței sale. Îți mulțumesc, ascultătorule, că ai fost alături de noi. Nu uita să te abonezi pentru a nu rata episoadele următoare, în care vom continua să descoperim împreună esențele unei vieți sănătoase. Dacă ai întrebări sau sugestii, te rog, lasă-le în comentarii. Până data viitoare, ai grijă de tine, inspiră-dă și rămâi conectat la natură. Sănătate și gânduri bune, dragilor!